Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd relația dintre tine și o anumită persoană în acest moment, în viitorul apropiat, dar și în viitorul mai îndepărtat. Poți să te gândești la cineva anume sau pur și simplu poți să lași tarotul să-ți transmită mesaje. Cei care doriți o ședință individuală cu mine, puteți să vă faceți o programare ori pe aplicația de tarot și astrologie, ori pe site-ul meu oficial, aveți link în primul comentariu. Vă amintesc și de conferința de tarot de pe 11 august și de asemenea vă reamintesc și de Destiny, platforma pe care vă puteți întâlni sufletul pereche. Mai nou este și aplicația. O puteți descărca din linkul din comentariu. Hai să vedem situația, ce gândiți unul față de celălalt, ce simțiți, ce e la baza manifestărilor fiecăruia în acest moment, în viitorul apropiat și în viitorul puțin mai îndepărtat. Ia să vedem. Da. A început citirea. Da, este o perioadă în care parcă se cerșește iubirea sau e o perioadă de începuturi în care vă spuneți lucruri. Totuși simt aici că e o altă etapă în relația asta, parcă e o etapă mult mai matură. Dar vedem. Hai să, uite, la bază avem 8 de monede, lumea, regele de bâte. O conexiune cu zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Mai avem și zodii de foc, Berbec, Săgetător, din nou zodia Leu. Văd aici că un ciclu s-a încheiat între voi. Unii poate chiar sunteți într-un stadiu în care vreți să programați o călătorie îndepărtată împreună cu această persoană. Pentru alții este vorba despre o eliberare foarte puternică pe care vă doriți în această relație. Dar văd că energia masculină este pregătită să lucreze, este pregătită să aducă lumea la picioare, este pregătită să acționeze. Mai văd, bineînțeles, și un moment în care vă gândiți foarte serios să reparați această relație sau vă gândiți foarte serios să finalizați o anumită etapă. Da? Uite, parcă împreună cu această persoană vă străduiți să realizați ceva, țineți ceva pe umeri. Poate chiar relația începe să devină din ce în ce mai grea, poate începe să devină mai stabilă. Pentru unii văd aici posibil și apariția unui copil sau... Pentru alții discutăm despre un proiect comun. În relație avem pajul de monede. Deci aici poate să fie și o perioadă în care vă ajutați financiar unul pe celălalt, se spun lucruri frumoase, cineva face ceva, spune ceva, apoi este recompensat. Este și o perioadă de romantism, dar și o perioadă în care parcă totul e așa la voia întâmplării, da? Lucrurile curg, se fac gesturi frumoase dintr-o parte și din cealaltă. Dar ce văd aici e că sunteți și într-o etapă în care vă concentrați foarte mult pe partea materială și e posibil ca acest lucru să predomine foarte mult în relație. Cum ar fi, lucrați împreună la un proiect, gătiți ceva împreună, aveți tot felul de activități, studiați ceva împreună. Na, la baza manifestărilor tale avem 9 de spade, deci e un moment în care, uite, e că și cum persoana asta are foarte multă grijă de tine, poate chiar te simți puțin cu libertatea îngrădită sau poate să însemne și că e o perioadă în care te stresezi, să-i fie bine celuilalt, te stresezi ca lucrurile să meargă cât de cât ok. Cealaltă persoană, regina de bâte. Da. O conexiune din nou cu o zodie de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Dar aici ce văd eu e că cealaltă persoană în acest moment e foarte mult influențată de către dorința de distracție, de libertate. Cealaltă persoană e ca și cum se, nu știu, pleacă de lângă tine, dar tot la tine se gândește, se amintește de momentele frumoase. Poate să fie și că această persoană își dorește aventură, își dorește să trăiască intens, dar mai poate să însemne și că această persoană la care tu te-ai gândit este sub influența unei prietene sau a unei femei, a unei persoane care ridică moralul, cineva care ajută foarte mult această persoană. Na, pentru unii poate să însemne și o rivală, da, în unele cazuri, regina de bâte. În inima ta, regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Este o etapă în care te concentrezi mai mult pe inima ta, pe sufletul tău. Poate să fie și o etapă în care îți dorești foarte multă liniște în plan personal, te ocupi mult de liniștea familiei. Este și o perioadă în care
Pur și simplu simți că ai ajuns într-un punct foarte înalt din punct de vedere emoțional și că și cum zici, uite, mai mult de atât eu nu pot să duc. Poate chiar porți acest om în inimă. Cealaltă persoană, regele de spade. Ei, deja sunteți în două lumi diferite. Omul ăsta e foarte mult, să știi, pus aici pe ideea de război, de inamic. Poate să fie vorba și despre o persoană mai geloasă din fire. Omul ăsta are niște planuri, niște strategii în legătură cu relația voastră. Este și într-un moment aici în care își dorește foarte mult să fie singur sau singură. Poate să fie și o perioadă în care își dorește să o ia de la zero, își dorește să facă activități împreună cu tine. În mintea ta, 9 de monede. Aici tu ești într-o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe bani sau ești într-o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe încredere. Încrederea în tine, încrederea în partener, poate chiar ideea aceasta de independență financiară să fie importantă. Posibil ca persoana aceasta să încerce să îți dea puțin deoparte această independență pe care tu o ai. Cealaltă persoană, cavalerul de spade. Păi, dragilor, aici parcă sunteți în lumi diferite, adică persoana asta, nu știu, o văd foarte agitată, ia uite, e o persoană foarte agitată, foarte determinată să facă ceva. Persoana asta e foarte determinată să vină către tine. Sau această persoană e foarte determinată să se apropie de tine. E foarte determinată să acționeze așa într-un mod mai impulsiv, mai dur. Poate e cineva care nu are foarte multă răbdare iarăși. Da? Deci omul ăsta aici e pus pe fapte mari. E ca și cum tu stai și primești. Sau persoana asta primește în funcție de ce cântă, în funcție de ceea ce face. În curând avem Marele Preot, în curând văd o întâlnire între voi, o discuție serioasă privind oficializarea relației, privind o petrecere la care mergeți împreună, privind o responsabilitate pe care vă asumați împreună. Dar ce mai văd aici că în curând e ca și cum mergeți undeva la un psiholog sau mergeți undeva la o terapie, ceva faceți aici. Pentru tine, moartea la baza manifestărilor, o conexiune cu un scorpion. În curând te văd aici într-o etapă în care te parcă ai o părere de rău în legătură cu ceva ce s-a sfârșit între voi. Fie are legătură cu faptul că relația asta, repet, trece la o altă etapă, fie pentru alții poate să fie vorba și despre faptul că în curând aici tu vei simți o transformare foarte puternică. Regina de spade. Mai avem o legătură cu altă zodie de aer. Gemeni, balanță, vărsător. Ce văd eu e că omul ăsta parcă ar avea treabă cu haină de stat în viitorul apropiat. Persoana aceasta e foarte rece. Da, în viitor, foarte detașată. Poate să fie, uite, dacă ești femeie și ca atitudinea ta rece să determine această persoană să acționeze cumva. Oricum ar fi, acest om în curând se va afla într-o etapă de claritate a vieții sale, deci va vedea lucrurile mult mai bine, va distinge binele de rău și va ști ce să facă. Hai să vedem în inima ta, regina de monede. O conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. În inima ta, eu văd aici că ești foarte stabil din punct de vedere emoțional în curând, poate chiar să-ți dorești să ai grijă de această persoană sau poate să fie și o întâlnire pe care o ai cu persoana asta în care mâncați, vă distrați, vă relaxați, poate chiar e și despre a avea grijă, da, de acest om sau tu să-ți dorești, da, ca această persoană să aibă grijă. Însă te văd aici, uite, ca femeie foarte darnică și împlinită. Cealaltă persoană, cavalerul de monede. Da? Deci, din nou, simt eu acest balans. E ca și cum tu ești superior sau superioară acestei persoane. Da? E ca și cum tu ești la un nivel mai înalt. Acum, poate nu e o diferență mare, socio-profesional vorbind, dar poate avea legătură cu faptul că persoana asta se uită la tine de jos și te consideră ca fiind undeva suspusă. În curând această persoană îți poate aduce un cadou, îți poate aduce ceva, poate să facă un drum către tine în interes financiar. Poate această persoană să dea dovadă de seriozitate. Pentru că acum e ca un duș rece pe care eu îl văd aici, între tine și acest om.
În mintea ta, spânzuratul, o conexiune cu zodia pești. Ei, aici, ce văd eu în curând e că tu îți vei conștientiza valoarea și cu siguranță vei începe să vezi lucrurile cu alți ochi. Mai poate să fie și că în curând, aici, tu te vei concentra foarte mult pe ideea de sacrificiu. Unii poate sunteți prinși la muncă sau poate aveți ceva important de făcut. E ca și cum te gândești aici în viitor că te-ai sacrificat prea mult, da? Și ai oferit prea multe din suflet și nu știi dacă se mai merită. E ca și cum e ultima iertare, e ultimul sacrificiu. Cealaltă persoană, 10 de cupe. Păi aici cealaltă persoană, deși te vede că tu nu ești aici în apele tale, se pare că vine, uite, cu o declarație de dragoste, cu o cină romantică, cu o invitație la dragoste, cu o propunere de relație serioasă. Deci aici e clar că sunteți în lumi diferite. Dar eu ce văd pe partea ta e că tu parcă nu mai vrei toată povestea asta. E ca și cum te gândești că ai fi captiv sau captivă în această situație, dacă ai face acest lucru. Asta văd eu. În viitor, magicianul, între voi, da? În viitor aici fie niște minciuni, fie aici puneți de un proiect împreună. Cum ar fi să faceți curat în casă, să mergeți undeva, să faceți un copil, să îngrijiți pe cineva. Deci tot felul de activități. Magicianul ăsta poate să reprezinte și faptul că în viitor lucrurile e ca și cum merg de la zero. Pentru tine, nebunul, în viitor. Deci tu aici vei avea foarte mult curaj, vei fi într-un nou început al vieții tale. Poate să fie și faptul că poți afla tot felul de lucruri absolut incredibile în viitor. Despre această persoană, despre tine, despre relația în sine. Cealaltă persoană, asul de cupe, uite, omul ăsta vine cu o veste de pace, de liniște. E ca și cum trăiește o emoție nouă, un sentiment nou. Asul de cupe, bineînțeles, poate să reprezinte și o etapă nouă din viața ta. În inima ta, cavalerul de bâte. Uite cât de entuziasmat ești aici în viitor. Posibil un moment pasional, posibil foarte mult curaj pe care îl ai să-i spui acestei persoane ceea ce simte. Sau, pentru alții, acest cavaler de bâte poate să reprezinte și dorința ta de a te aventura, dorința ta de a acționa într-un anumit mod. Simt aici ceva legat de anotimpul de toamnă, nu știu de ce. Cealaltă persoană, 4 de bâte. Ei, aici, uite, cealaltă persoană e ca și cum, nu știu, în inima sa, uite, se simte victorios, da? Simte că e ca și cum petrece. 4 de bâte înseamnă și o sărbătoare, o petrecere. 4 de bâte poate să însemne și o bucurie pe care cineva o are. Poate să reprezinte, bineînțeles, 4 de bâte și faptul că această persoană se bucură aici de un nou început alături de tine. În mintea ta, turnul, aoleu, un adevăr care se află sau poate să fie aici și faptul că te bucuri de oficializarea acestei relații, dar pentru alții poate să însemne și o rupere bruscă, o eliberare bruscă din punct de vedere profesional. Cealaltă persoană, 5 de monede. Cealaltă persoană posibil să se gândească aici, nu știu, că e singur, că e abandonat, că are o problemă de sănătate, că are o problemă financiară sau să gândească, nu știu, că te poate avea. Dar parcă omul ăsta aici parcă va avea o gândire așa destul de, cum să zic eu, destul de ciudată. Parcă vrea prea puțin de la viață sau ți oferă prea puțin. Vreau să vedem ce-i cu magicianul ăsta, că de aici pornește tot. Un eveniment neprevăzut. Un eveniment neprevăzut și un copil. O problemă legată de un copil, legată de o persoană nouă sau o problemă care ține de un proiect nou. Poate are legătură cu imaturitatea cuiva. Noroc.
Da? Deci un noroc pe care îl ai, poate să fie și că tu ai un noroc foarte mare din punct de vedere profesional. Da? În legătură cu un blocaj în care ești. Și atunci de aici lucrurile se schimbă. Ia să vedem nebunul la tine. Poate să fie și o perioadă pentru tine în viitor în care pur și simplu vrei să te bucuri din plin de viață, vrei să trăiești intens, nu te mai interesează de nimeni și de absolut nimic. Iubire. Poate să fie o nouă iubire care apare în viața ta. Și care schimbă lucrurile. Și avem o femeie căsătorită și boala. Da? Deci poate să fie aici, nu știu, faptul că îți vei dori, nu știu, e ca și cum cunoști pe cineva și foarte rapid aici se încheagă lucrurile. Pot fi și niște secrete care ies la suprafață. Și ca și cum te eliberezi. Pentru unii e ca și cum deodată așa vă schimbați perspectiva și spuneți, uite, nu vreau să mă mai căsătoresc, dar nu mai vreau nimic serios, dar vreau să mă bucur de viață. Deci poate să fie și așa ceva. Vreau să văd turnul ăsta. Păi turnul, uite, vine cu un mesaj și cu doctorul. Deci poate să fie o veste de la cineva care are o problemă de sănătate. O veste din zona medicală. Dar avem și o surpriză foarte mare. Și parcă e cineva care vine aici și spune lucrurilor pe nume. Cineva care pune punctul pe i. Avem prietena și negociatorul. Poate să fie și o creștere mare pentru tine din punct de vedere socioprofesional, o altă viață, da, care se deschide. Cealaltă persoană, da, avem fidelitatea și călătoria. Deci omul ăsta e ca și cum vrea să te urmeze, dar eu nu cred că se va ridica aici la nivelul tău. În inima sa am întrebat și cu petrecerea asta, da? Și avem o femeie matură și boală, supărare. Na, posibil ca acest om să nu dorească, da? Să se întâlnească cu tine la o petrecere sau undeva anume. Uite, avem moartea, banii și delirantii. Deci poate să fie și o veste trăsnăt pe care omul ăsta o primește. În mintea sa, hoțul și femeia tânără. Deci omul ăsta aici e ca și cum se va simți abandonat, se va simți lăsat deoparte. Deci, că repet, e cineva care își bagă aici coada. Ia să vedem. Poate e vorba de ceva ce tu îți dorești foarte mult să faci și reușești și atunci lucrurile aici iau o cu totul altă întorsătură. Pentru că, uite, văd o persoană foarte geloasă aici, care nu acceptă așa ceva. Întreba despre ce e vorba, da? Aici avem o bucurie, o veste de la acest bărbat. Sau de la un bărbat, poate să fie cineva nou. Dar eu cred aici că e ca și cum apare cineva nou în viața ta. Apare un element de noutate și uite, am întrebat ce-i cu turnul și mi-a ieșit cartea norocului. Deci e ca și cum dă norocul peste tine, se rezolvă ceva cu viteza luminii. Parcă e ceva legat de o moștenire, o casă, o așteptare, o sumă de bani. Și de aici se schimbă totul, radical. Am întrebat cealaltă persoană. Uite, cealaltă persoană e agitată aici, da? Nu se poate desprinde de trecut. Celelalte persoane nu să-i convină. În cadrul unei întâlniri, în cadrul unei vizite, da, uite, avem femeia și mesajele. Niște vești aici care vin și care schimbă lucrurile.
Poate vești de la o altă femeie pentru unii. Și avem totuși ceva ce se sparge. Finalizarea, nu știu, unei relații oficiale. Poate să fie și o discuție serioasă aici privind finalizarea relației. Na, hai să vedem un ultim mesaj din acest oracol. Și avem o relație karmică, renunță și iubește-te pe tine, a primi ceea ce meriți, a progresa, a ajunge. Eu cred aici că ceva se închide, da? Aici e vorba de o relație karmică, da? Care se închide. Și e și cum apare pentru tine ceea ce îți dorește, apare pentru tine ceea ce este benefic. E ca și cum cineva spune că nu sunt suficient sau suficientă. Avem foarte multă dependență, da? Dependență, suferință care este ascunsă, multe minciuni aici. Și avem, uite, o întâlnire cu un rival sau cu o rivală. E o situație tare toxică și tare încurcată, din ce văd eu aici. Ei, și răspunsul final, să știți, pentru cei mai mulți dintre voi, avem relația este terminată, nu mai există nicio șansă, crești și transformă-ți viața. Da? Deci un moment în care e ca și cum tu nu te mai uiți înapoi. E ca și cum zici că a sosit timpul. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.